Magazionier, Juventus Torino. Arhivez CD-uri cu Silviu Brucan și Gigi Becali. Spân, caut coafezi pentru petrecerea plăcută a timpului liber. Spân, fac clisme, băga mea. Prepar sare idiotă de masă, extra fină, pentru popota ofițerilor. Răspund numai după orele de program. Da. Ne vedem în București atunci. Da. Poemul pentru Bogdan Perdivară, sunt 3 într-o berărie. Veneam de la Floc 18 de Gâdâm, Cașiș în Podgo, la berărie cu un amic de-a lui, Dan Suru. Dacă aveți drum pe acolo, chiar lângă dita mai firma, Eurostil, intrați. Salut! Salut! Salut, Surule! Fraților, nu vă vin deloc. Mi s-a rupt inima când a început Suru să povestească. Azi trebuia să adun niște buruieni, dar bunica m-a înțeles. Niște cunoscuți mi-au spus că m-au dat pe Pro TV. Eram în spital, în pijama și mi-am zis că visez. Așa că am închis ochii. Când i-am deschis, tot în spital eram. Păi ce dracu? N-am murit. Trăiam. Ce zici de faza asta? Stai că-ți spun. O asistentă, ce faci? Îmi fac freza, zic. Mă pișam în chiuvetă, eram amețit rău. Tipa mi-a dat pace. Eu ca prostul. Pizda, mă. Eu ca prostul. Fără să citesc nimic, am luat vreo 5 diazepame și pusesem cola peste vreo 60 de amitriptilină și le-am băut. Pe urmă, am citit prospectul și să vezi, folosit în cantități excesive, produce comă. Așa am ajuns eu pe Pro TV. Acum citesc Dostoevski, mă simt mai bine. Uite, am aici niște poezii, poate o să-ți placă, poate le publici în Ca și Cum. Să filmez cartea, sau să zic eu? Nu, las că filmez cartea. Aveți cum? Da. Motor? Action. O, tu nici visezi, domnițo, câți în cale mi s-au pus, menestreli cu lunge plete din nord, lord, cu ochi de fulger, înalt în oase, lat în spete și bețiv un popă rus. Iar prin vis, parfum de înger în adânc mai ispitit, cu rânjet crud de palicar, un demon nud cu dinții rari între ventricole pitit. Și mi s-au pus de-a curmezișul ca dânele cu ochi ca șișul și cu sărut îmbătător precum hașișul. Și pianiste ftizice, domesticind înșelător cu mirodenii chimice fior de abator. La Zurcă caută muzică de leac și postav de elfă. Ori de acest lucru s-ar putea folosi adevărul economic. Țigan eclectic, predau limba română. Deci unde mergem la lansare acum? Domnișoara este nepoata mea și face o excursie la Paris. În România lucrează ca tânăr avocat de succes, de unde... Poate că sunt avocat de succes.
de unde de amergură cuprinde agenda mea. Întind mâna spre bărbatul rămas în picioare, care mă ține câteva clipe în palma aspră și dă să mă sfări. O retrag cu un gest brusc, lăsându-l la plecat în poziție care agresă. Trecând peste stânjeneala de la început, Alexandru se lansează într-o lungă poveste despre conflictele dintre cei trei ticăloși veniți de prin Constanța după 1990, care au pus mâna pe conducerea bisericii și au atacat în justiție o hotărâre a adunării generale a credincioșilor prin care se stabileau organele de conducere ale bisericii, oameni vechi. Unde mi-i dragi? Zi, Cătălin. Hai că merg încet. Vasile, nu citești tu și textele mele. Dar nu am nicio Nu, mă. vocație de cititor. Nu, mă. Fiecare pe ale lui. De ce? Da. E așa. Unde mergem acum? La mine, nu? Da. Bine. După carte, nu? Neapărat. După carte să încărcăm bateriile. Am acolo, prostii? Da, bagă, uite, lasă-la acolo, mă. Două. Da, mai bag eu un geaca la Al Pacino și pe urmă am terminat cu textele, că nu mai am texte. Lasă-te ieși pe drum repede. Da, dar pot și aici e Zi, mai Vasile. interesant. Geaca lui Al Pacino. Să trecem acum pe lângă magazină de unde și-o cumpărat Florin geaca. Pe lângă second hand. Trec pe lângă second hand, mă întorc, cumpăr două Solexuri și chiar la ieșire o super geacă de piele. Croi clasic, Uite, fain să cum avea Al Pacino într-un film. Tremuram, în zadar ridicam eu umerii, mânecile nu se lungeau. Neam. Geaca asta trebuie să o cumpăr, chiar dacă nu mi-e bună. Îl sun pe măduța, frate, hai că am găsit o geacă super beton. Uite aici e magazinul second hand. Ție îți vine ca turnată. O să arăți ca un irlandez sau ca Vasile Șucșin în călina roșie. Nu contează. Pun eu banii. Te aștept în Joyce. După o bere apare Florin, super grăbit. Dă-o dracului de geacă. Trebuie să ajung la școală. E geaca vieții tale, omule, nu poți să o ratezi. Uite aici, chiar peste drum. Taleacule, geaca e beton. Tante, o reducere, ce naiba? V-am adus un client, uitați-vă la el. Nu vă e milă? Nu vi se rupe inima? E bine și așa, 5,50. Uită-te la tine, omule, geacă de piele. Dacă nici acum n-ai succes la femei, de la ea și nu este chestii inventate pe de de acolo. să scriu numele aici, da. S-a terminat acolo gata, de hară. Poate mă mai întorc un pic. Da. Doctor. Suntem singură editură care poate